Nu, ăla e liber. Ăla care primește pe comisie. El nu servește. Nu. El nu servește niciodată. El e ăla care până la linia aia albastră, el trebuie să... Da, se schimbă cu un central care când se schimbă terenul și de la roșu ajunge în fața la casă, el iese în afară și intră în central, în angul. Așa să vezi. La bataie, armeriul. Care treabă? Comandez cu cablu. Joacă, știi cum? E serie vie. Se împlinează.
o să iei să vinzi bine acum. Dai pince! Oh! Gata.
treabă, tată. Stăm aici, într-o angolă care e vrea. Dacă vezi terenul, știi, așa, ca un două frăți, vezi cum joacă, cum atacă. Divers, da. Să vezi aia de la seria A, îți face viteză, sare la linia asta în albastră și ajunge cu picioarele la linia aia la altă albastră, la jumătate de teren și atacă mingea. Îți face mai mult, știi, și aruncă mingea și da. Da, time-out, arbitru cu scheme, 2 ore de repriză, time-out, 30 secunde. El dă indicații la jucător. Ceva să schimbi. Da, uite acolo, ăla bate acolo, ăsta bate acolo, fiți atenți, dincolo, știi, el scrie tactică de joc. 3 ore într-o repriză. 2 ori în set. O să iei 2 time-out.
joacă de obicei din setul, joacă între 15 și 30 de minute. Dacă merge repede, 15 și 30 de minute. Dacă merge în punct, poți să ajungi la 30 de minute. Cât de oară? Nu știu, 20 de minute. Când începe partida, trebuie să înceapă, dacă e pus la orele 8, trebuie să se fix. Când se ajunge 2-2 și joacă 5 set, joacă până la 8, după aia schimbă de mine. Certo, merge puțin mai înspre. Să-ți arăt câte persoane sunt în teren. Dar eu vreau să văd altceva. Acum joacă Treviso, în serie B, Bardolino. Serie B. Asta e ceva serios, știi? Așa. Serie B. Mă țapă cu mâna prin spate, îmi vine să... Ochelari, da? Ai dat la buzi din picioare, da?
drive. Bine. Eu sunt tot așa mai bine camera. Să vadă pe teren. Să întoarce camera. Cusi. Faci și la mine cu bine să faci. Asta se duce la mine mare. Da. Da. Și mure, da. Pensare la un loc, ăștia atacul, pensare la un loc. Adică dacă îți dă minge, nu poți să văd. Sala și spinți pe care încep să striga. Dar la ce face acasă? Nu, mergi mâine. Nu, Ana. Acum da, nu se uită. Se bate pe să ridică o parte mică de teren.
Da, știi care e problema lui? Primul care primește mingea. Da, acum. Doi, proces, dacă eu dă-i rău, și rău.
militi pe teren, atacă în față. Emoții. Și asta a fost o regalat de aia partida în finală. O regalat la partida în finală. A jucat finala cu Lombardia. Eu joc așa mult. Antrenori, conduși sunt ăștia probabil echipele din astea de serie concept, au pitani, au un program care ilustrează toți jucătorii și fiecare moviment lor când atac, ei văd deja în direct la percentuale cât de eficient joacă fotbalul. Și ei deja se sape. Orice și atacul nu mai fi. Foarte ceva cu el. Ce? Mai eu. Poți fi un civil. Și el stă cu capul și el și registrează. Numărul, bate, de mingea, bate, de mingea, bate, și juca împotriva la noastră. Uite, atent fără ăla, dacă vine, bate diagonal, bate Dar dacă rămâne în față, adică părințitorul, dacă rămâne în clasă, nu are iubire.
Da? Au. 23. 23 la 13. Da? 12? Ah, dar nu 12, 13. E, dar ăla cu 12 ăla e liberul. Trebuie să primească de aici, ăla nu atacă la față. Servește. Nu, el nici nu servește. El numai trebuie să primească. Servește ceva. Când servesc ca noștri, el trebuie să primească pe tine. El dacă nu primește, degeaba puterea asta. Eu întotdeauna ăștia liberul, ăștia iau bani ca să se bate liber. E jucătorul care nu primească pe tine. În atac, în bătut, în bate. Apoi trebuie să iei. Și dacă tu joci rău, schimbi wow. Dar nici nu trebuie să fie nou. El mai nu trebuie să dea fix așa, deodată, el bate ca nesimțit. Statul tot de care sunt oameni ca oameni, știi, dacă sunt ăștia care complet. Nu, mai am. Am iar, am încercat de ce. Ca să ce este ceva, vreme. Acum e frig, știi, e mai greu să lucrează. Într-un local undeva, faci treabă, dar afară să faci.
mai e 1-0. Nu 1-0. E 2. Și dar eu, alea de acolo, ele vă spun. Nu, și eu în spate de ea. Bați? Ăsta că ni se bate de la față. Da, e venețian, da. Mare cuvinte are, nu prea place stranieri. Că al mai eu, nu mai înseamnă.
Go!